Bună ziua, frumoși mei săgetători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de mesaje de la cărțile Oracol, mesaje bonus pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în săgetător. În același timp, ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț. Pe acest canal, acum ceva zile în urmă, am postat primul video oficial cu explicații astrologice, explicații de bază, care ne folosesc foarte mult să ne autocunoaștem. Pe acest canal, în secțiunea liste, găsiți o listă cu numele, curs de autocunoaștere cu ajutorul astrologiei. Nu am știut să-i pun alt nume, nu sunt profesoară de nimic, nu vreau să mă consider profesoară, pur și simplu dețin informații care eu consider că sunt foarte importante pentru fiecare dintre noi să cunoaștem să ne cunoaștem pe noi întâi cum funcționăm și apoi, bineînțeles, putem să cunoaștem și alte persoane, pentru că vom explica de-a lungul multor hai să zicem așa, informații astrologice, veți învăța să vă cunoașteți pe voi cât mai bine, în funcție de cum sunt așezate planetele pe harta voastră natală, așa veți reuși să cunoașteți și persoanele de lângă voi, bineînțeles cunoscându-le harta natală, da? Nu avem cum altfel. Bun, hai să vedem. Nu mai stăm la vorbărie, trecem la treabă să vedem care sunt primele mesaje. Aceste etalări nu au limită de timp, dragii mei. Aici nu vorbim doar despre luna septembrie sau ce a rămas din ea, ci pur și simplu în momentul în care tu vei găsi acest video și îți atrage atenția foarte tare titlul, există mesaje pentru tine. N-are cum să rezoneze, bineînțeles, n-au cum să rezoneze toate mesajele, așadar încercați să le clasificați dacă sunt sau nu viabile pentru voi. Hai să vedem primele 3 mesaje bonus pentru săgetători. Autovalorare. Ai nevoie, să zicem așa, să te nu să te reevaluezi neapărat, să te revalorizezi, da? Să știi să știi îmi vine să zic să știi cât ce preț să-ți pui pe tine, îmi vine să zic. Valorare ce înseamnă? Cât costă, domne, săgetătorul ăsta? Poate ar trebui să vezi că ar trebui să ai un preț mai mare, îmi vine să zic. Nu știu de ce mi-a ieșit mesajul așa. Dezlipire, a te dezlipi de ceva. Aici avem turnul, e momentul să renunți la ceva anume în viața ta. Ceva care poate nu te ajută să-ți pui prețul corect pe tine. Probă. Avem următorul mesaj, provocare. Poate că este o mare provocare pentru tine, pentru săgetător, da, este o mare provocare, aș spune. Dacă ne gândim la energia de săgetător, în astrologie, săgetătorul nu este atât de, hai să zicem așa, lipit, dacă vreți, emoțional de cineva. Are o energie foarte nu nepăsătoare, ci îmi vine să zic că săgetătorul, când își cunoaște valoarea a ceea ce aici, vezi, ți se spune să-ți cunoști cu adevărat valoarea, să-ți știi prețul, da? Tu știi foarte bine când să dai drumul anumitor lucruri, anumitor persoane care nu sunt la înălțimea valorii tale, da? Prețului tău pe care știi că îl meriți.
Dar aici e vorba despre partea negativă a săgetătorului, să spunem așa, în astrologie, este că se încurcă, domne, aici în niște ițe. Și de aia, câteodată, este o mare provocare pentru săgetător să dea drumul unei situații și să se pună pe primul loc și să zică, băi, stai puțin, cine sunt eu în fața mea, nu? Cam asta e ceea ce eu simt să transmit aici. Pace avem la capătul cărților. Această imagine e foarte interesantă pentru că ne arată o persoană care își aruncă costumul de Superman la gunoi. Aici e imaginea salvatorului. Dacă tu ai încercat să fii salvatorul cuiva sau, nu știu, ai vrut să faci pe supereroul, nu e cazul să o mai faci. E cazul să-ți cauți liniștea și pacea interioară. Renunțând, da, aici cu turnul, renunțând la tot ceea ce nu îți este benefic pentru tine, în funcție de cât de mult te valorezi tu. Dar principalul mesaj al acestei talări este autovalorarea, da? Vezi întâi, conștientizează cât ești de valoros și renunță la tot ceea ce nu îți provoacă pace, la tot ceea ce te ține într-o tensiune ca tu să trebuiască să fii propriul erou din viața ta. Nu știu care e povestea aici, a cui e această poveste, dar, dragii mei, mesajele cam asta vor să ne spună. Nu te mai încurca în ițe care nu sunt de folos, îmi vine să spun. De aia, pentru tine, poate viața de multe ori e o provocare, pentru că te îmbârligi în niște ițe care nu au sens. Nu te încurca mai mult decât. Caută doar să te descurci de toate aceste încurcături în care intri singur, îmi vine să zic. Foarte tare mesajele pentru voi, dragii mei. Nu știu în ce v-ați încurcat și acum vă este greu, pentru că de-aia e o provocare. Vă este greu să vă descurcați din acele ițe și vă este greu să vă rupeți de anumite. Poate este doar aici, îți este greu să te rupi de anumite concepții pe care le ai. E ca și cum aici, dacă tu de-a lungul ultimilor ani cel puțin ți-ai spus ție, eu nu știu, nu sunt frumos, nu sunt deștept, nu sunt, habar n-am, ce ne zicem cu toții, că fiecare dintre noi avem o autocritică asupra noastră, nu? Nu sunt bogat, nu am aia, nu, tot timpul la săgetător îi lipsește ceva. Da, bine, nu doar săgetătorilor, tuturor. Dar, dacă tu ți-ai spus foarte mulți ani la rând ceva negativ la tine, care, bineînțeles că a atenuat această viziune de a te valora cu adevărat, să zici, băi, stai puțin, da, ok, le-am și eu pe ale mele, da, nu sunt perfect, nu e aia, nu am, nu știu, 90, 60, 90 sau ce știu eu, dar am, domne, altceva cu ce să mă pun în valoare. Deci aici un fel de, ieși din ițele pe care tu ți le-ai făcut așa ca o pânză de păianjen în mintea ta, dezlipește-te. Pentru că e ca și cum te țin pe loc, nu te lasă să trăiești în pace. Anumite lucruri, gânduri, concepții, persoane, nu știu, pentru fiecare dintre voi e diferit, bineînțeles. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Foarte interesant. Foarte tare mesajul. Nu știu dacă ai și până acum. Folosește-ți înțelepciunea, zice acest mesaj. Avem o persoană îmbrăcată în alb care are aprinde o lumânare într-un fel de felinar, cum ar veni.
E ca și cum ar fi eremitul aici, pentru că ne vorbește despre înțelepciune, e ca și cum lumina sau camera, asta unde tu te-ai băgat aici și nu mai știi să ieși din acel ceva, doar tu o poți ilumina. Mie vine să zic că o poți ilumina doar în momentul în care tu, într-adevăr, dai drumul acelor ițe, renunță la ele, ca să poți să găsești această înțelepciune în tine și să poți să vezi cu adevărat lumina, realitatea, puritatea, îmi vine să zic. Mesajul zice așa: astăzi folosește-ți înțelepciunea, conștientizând că unul dintre cele mai mari adevăruri pe care le-ai învățat trebuie să le aplici în viața ta. Când vorbim despre săgetători, vorbim despre adevăr. Adevărul este primul cuvânt care descrie săgetătorul. Nu pentru că sunt cele mai sincere persoane din lume, nu vorbim despre asta, vorbim despre adevărul fiecăruia dintre noi. Săgetătorii întotdeauna au adevărul lor. Dar dacă adevărul tău te bagă în probleme, să zicem așa, aici trebuie să fii atent. Dacă adevărul tău te face să îți micșoreze valoarea, e nevoie să începi să vezi aici cu lampa asta, aprinde becul ca să vezi ce te face să intri sau să nu ieși din acele probleme. Fii conștient de marile adevăruri pe care le-ai învățat și aplică-le în viața ta. Tu niște adevăruri știi în legătură cu ițele astea sau cu preconcepții sau persoane ce-or fi ele, ițele astea. Zice așa în continuare acest mesaj: obiectivul tău este să-ți folosești înțelepciunea și să simți cât de puternic te simți, folosește-ți înțelepciunea și vezi cât de puternic te simți când înțelepciunea noastră de unde pleacă? De la cap, de la gândire, da? Când ne folosim înțelepciunea, aici spune că rezultatul folosirii acestei înțelepciuni vei vedea cât de multă putere îți dă în momentul în care trece de la gândire la formă, adică se face realitate, ca și cum, ok, am găsit acel adevăr, sunt conștient că eu m-am băgat singur într-un, nu știu, într-un labirint din care nu știu cum să ies, dar când văd acest aspect al meu, că eu cu mâna mea mi-am făcut-o, încep să fiu înțelept și să zic ok, hai să trecem la fapte, da? Când vorbim de a se materializa un gând înțelept sau un comportament înțelept, materializăm. Asta vrea să ne spună acest card. Foarte interesant. Tu vei vedea schimbări palpabile în viața ta și vei ieși din acel labirint în momentul în care cu adevărat folosești acel adevăr sau acele adevăruri pe care deja le-ai văzut. Foarte tare, cum vin mesajele. Wow! La voi e foarte, foarte spirituală această etalare. Da, să fii cumva, să devii cineva mult mai bun. Asta îți spune acest mesaj. Devine acel cineva, cea mai bună versiune a ta, dacă vrei, așa, pe românește.
Avem o persoană care, aici avem o planetă, da, poate să fie orice planetă, poate să fie Jupiter, de ce nu? Că e gigant din câte vedem aici. Și aici mai avem niște planete. Această persoană, ca și cum și-a legat un leagăn de acea planetă, aici avem niște, nu știu, arată ca și cum ar fi ori vorbim despre, de ce nu, Saturn, care are inele, planeta Saturn, poate să fie, aici în imaginea asta, cum o văd eu așa în oglindă, îmi transmite imaginea lui Saturn. Văzând planeta atât de mare, îmi transmite și imaginea lui Jupiter, pentru că Jupiter e cea mai mare planetă din sistemul solar, nu vorbim despre Soare, da? Și această persoană are un leagăn care și l-a legat de această planetă. Uite ce interesant. Persoana asta e îmbrăcată ca o școlăriță, dacă observăm foarte bine, da? Și ca și cum se lasă în mâna universului, dacă vrei, și se simte în siguranță. Se simte în siguranță acolo. Fiind în spațiu, nu are niciun fel de suport. Imaginându-ne spațiul, nimeni nu se poate simți atât de în siguranță. Are acest leagăn pe care stă și chiar dacă se balansează de pe o parte pe alta, se simte în siguranță. Și aici ca și cum îți spune să devii cea mai bună versiune a ta. Hai să vedem ce spune mesajul. Descoperă un singur lucru care să te facă mult mai bun. Să fii mai puternic sau să te împuternicească. Atât în ceea ce faci, ci și în ceea ce ești și integrează acel lucru, da, în rutina ta. Dacă ți este greu, încearcă să observi de ce faptul că ți se cere să fii cea mai bună versiune a ta este ceva ce tu preferi să nu fii. Întreabă-te, care este ița asta a ta în care ești băgat acolo de nu poți tu să fii cea mai bună versiune a ta. Obiectivul tău este să recunoști cum și de ce îți sabotezi puterea. Pentru că aici, da, ițele astea mie îmi vine să zic că sunt ale tale. Te autosabotezi singur. Alege să te împuternicești. Deci aici e vorba despre asta. Dragii mei săgetători, unii dintre voi aveți nevoie neapărat să vă recuperați puterea personală, punându-vă această primă carte care a ieșit, pune-te în valoare sau recunoașteți valoarea cu adevărat. Ești foarte valoros. Câți bani faci tu? Că sunt unii care spun nu faci 2 lei, da? De ce îți spui asta despre tine? Aici e povestea celor care nu sunteți împuterniciți. Dacă voi vă simțiți pe picioarele voastre și nu vă regăsiți, n-aveți cum să vă regăsiți, bineînțeles, aici. Așadar, nu e pentru voi. Mesajul spune așa: astăzi este ziua în care să pui în practică capacitatea de a alege. Alege starea pe care vrei să o ai. Adică dacă vei adopta o atitudine pozitivă sau una negativă. Pentru că alegerea este a ta, îți spune acest card. Obiectivul tău este să-ți dai seama de ce dacă în tine există această abilitate de a-ți îmbunătăți viața, nu o faci. Alegerea ta, îți spune acest card. Foarte interesant. La capătul cărților avem analizează-ți interacțiunile.
Interacțiunile, probabil aici, cu ceilalți, cu mintea ta, cu ce spui despre tine, cu ce spui despre viață, cu ce spui despre evenimentele care se întâmplă în viața ta, le iei pe negativ, le iei pe pozitiv, da? Analizează-ți interacțiunile. Zici așa, vezi dacă ești o persoană care întotdeauna dă prea mult celorlalți, dar care simte că e nebăgată în seamă sau e puțin valorată, foarte puțin valorată, foarte interesant, pentru că acest mesaj se leagă cu primul de autovalorare. Dacă acesta este cazul tău, poate că este pentru că adevărata ta motivație în a fi servicial, servicial cum e, să fii în serviciul celorlalți, da? Să-i ajuți, adică aici că faci tu pe eroul, poate este faptul că vrei să fii servicial este din cauza că ești în căutarea iubirii, dar nu te ajută să fii. Când e vorba despre faptul că tu faci prea multe pentru cineva și e ca și cum nu ți se valorează nimic din ceea ce faci, ce mai cauți în povestea asta și te bagi și mai adânc și te încurci în propriile tale exagerări de a face pe plac, probabil. Obiectivul tău este să te examinezi sau să examinezi dacă interacțiunile cu ceilalți te împuternicesc sau te slăbesc într-un fel sau altul. Tu știi. Povestea asta este a unor săgetători care se lasă aici pe ei, îmi vine să spun, pentru alții. Wow! Ești într-un moment de, hai să zicem așa, într-un moment turn în care viața, universul vrea să te facă să te trezești. În momentul în care apare turnul, e momentul trezirii, că dacă lucrurile nu merg bine și suntem provocați, avem provocări peste provocări în viața noastră, este pentru că noi, da, noi trebuie să ne trezim, să vedem, pentru că viața ne tot dă ca să ne trezim, că noi nu ne valorăm și că valorăm mai mult, îi valorăm mai mult pe ceilalți, pentru că dacă suntem în căutarea iubirii, exagerăm în a face lucruri pentru ceilalți ca să fie bine și noi, și nu ni se valorează niciun fel, în niciun fel eforturile. Și e momentul să-ți dai seama că tu nu ești un supererou, ai și tu o inimă și tu ai nevoie de liniște, de pace și tu ai nevoie să fii valorat. Nu trebuie doar să demonstrezi, vine să spun. În primul rând trebuie să te valorezi tu, să-ți cunoști tu prețul, îmi vine să zic. Nu știu de ce îmi vine mereu prețul în cap. Câți bani faci, săgetătorule? Eu cred că mulți. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte tare talarea voastră. Nu uita că tu știi niște adevăruri aici, da? Deci tu ești foarte înțelept, doar că, probabil, nu faci uz de acea înțelepciune. Sigur este ea, ne spune acest card. Partenerul pe care îl cauți este cineva pe care deja îl cunoști. Da, hai să mergem mai departe, să vedem ce vor să ne mai spună. Chimie, avem aici o chimie foarte mare între tine și cineva. Acum, dragii mei, din punct de vedere emoțional, chiar dacă aș spune că sunteți singuri, nu sunteți singuri în totalitate. Dacă ești într-o relație, poate ești cu persoana care trăiești aici o încurcătură de mațe, trăiești într-o relație încurcată, problematică, probabil, dar care această relație sau această persoană cu care ești vrea să-ți arate că tu trebuie să te dezlipești de anumite lucruri. Lucruri care probabil nu fac decât să
obstaculizeze mai mult această relație, îmi vine să zic. Lucruri care ar putea să fie preconcepțiile tale sau oricine altcineva. Aici se spune că tu poți să ajungi să fii versiunea ta cea mai bună și în această parte sentimentală, da? Vorbim, aici facem o conexiune între toate cărțile, da? Așadar, ți se cere să fii înțelept în ceea ce privește partenerul cu care ești. Vedem aici că există atracție între voi, chimie și așa mai departe. Este persoana care este ok pentru tine, da? Sigur este ea, ne spune. Așadar, ieși din aceste ițe mentale complicate pe care ți le faci. Cunoașteți valoarea ta în această relație, dar în același timp nu face exces de a, nu știu, nu face exces în ce ne spune acest card cu a alege să te împuternicești. Nu face exces de nu știu, faci orice pentru celălalt, da? Doar pentru că probabil tu ești, hai să zicem așa, decis sau vrei neapărat ca ești în căutarea iubirii, să te iubească partenerul de viață, da? Dar în detrimentul tău aici e vorba despre asta. Nici să faci prea mult, dar nici să fii aici într-o stare mentală complicată în care, cu toate că tu ești ok sau te simți atras de persoana de lângă tine și sunteți ok împreună pe o parte, dar pe de altă parte nu. Aici e vorba despre Dom'le, la ce trebuie să renunțăm? La ce trebuie să renunțăm? La ce ne complică relația? Despre asta e vorba. Meriți iubirea, uite, vezi? Deci aici e vorba, tu nu mai faci excese de nimic altceva, care probabil că nici nu e valorat niciun fel de gest de al tău în această relație, doar pentru că tu cauți să fii iubit. Nu. Vine să spun, nu neapărat fi tu însuți, fii cea mai bună versiune a ta, este singurul lucru care îmi vine foarte tare în cap. Dar cea mai bună versiune a ta nu e asta, care se complică și se complică în relație. Nu, e din contră. A ști să faci față și a ieși din provocări sau a face față provocărilor în relație. Dacă sunteți singuri, dragii mei, sau despărțiți, nu știu, mă înțelegeți, da? Când vorbim despre iubire sau despre partea emoțională, sentimentală, avem categorii diferite. Dacă sunteți singuri, aici vorbim despre unii dintre voi care aveți o mare chimie, atracție sau cel puțin voi vă simțiți atrași de cineva. De ce nu? Cineva se simte atras de tine, poate că tu habar n-ai și aici avem acest aspect, da? Poate pentru unii dintre voi este o persoană pe care o cunoașteți, pentru alții dintre voi încă n-a apărut această persoană. Ideea este că tu trebuie să conștientizezi că valorezi foarte mult, că ești foarte valoros dacă vrei, da? Și că meriți iubirea. Ție trebuie să-ți intre în cap că tu meriți să fii iubit. Acum, faptul că vedem aici la voi, aici în Spania se zice cacao mental, ești aici într-un labirint mental în care poate că tu nu vezi, Domne, unde e, Domne, persoana aia despre care îmi vorbește mie femeia asta? Unde e persoana aia care se simte atrasă de mine? Sau dacă știi cine e, că tu ești atras de această persoană, întâi valorează-te și vezi dacă
ești conștient că meriți iubirea. Pentru că dacă tu faci în exces, ce vedem aici, analizează-ți interacțiunile, dacă tu cauți iubirea și alergi după cineva, după care te simți foarte, foarte atras aici, da? Tu îți spui ție, ea e persoana care mor după ea, nu mai pot, uite așa, alerg că eu fac orice, numai toată ziua îi fac cadouri, nu știu, habar n-am, da. Atenție! Atenție, pentru că te bagi unde nu o să te mai scoată nimeni de acolo. Atenție mare aici. Tu întâi și întâi vezi, conștientizează-ți acest preț despre care vorbeam și vezi dacă într-adevăr tu alergi sau nu după cai verzi pe pereți. Poate fi și asta, pentru că aici ne spun toate mesajele să-ți folosești înțelepciunea, tu știi adevărul, știi niște adevăruri aici, da? Învață să ajungi să fii cea mai bună versiune a ta, conștientizându-ți valoarea aia și conștientizând că tu meriți să fii iubit în aceeași proporție. Nu te băga în, nu știu, în mrejele unei povești care poate e doar în mintea ta. Mare atenție dacă există această variantă, da? Tu alege să fii tu cel care deține puterea, să zicem așa. Iubire sinceră avem la capătul cărților și ne spune aici este iubirea vieții tale. Acum, dacă sunteți într-o relație, este clar că sunteți cu cine trebuie să fiți, dar trebuie să învățați întâi și întâi să fiți cea mai bună versiune a voastră, să știți să treceți cu bine peste provocări, renunțând la anumite, habar n-am cum am zis mai devreme, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit la ce trebuie să renunțați. Este iubire sinceră între voi? Da. Dacă sunteți singuri, poate fi această persoană care se simte atrasă și de tine și tu habar n-ai cine este. Poate fi acea persoană cu care tu să ai o relație cu adevărat de iubire sinceră? Da. Că tu ești cel care te simți atras și zici că sunt îndrăgostit de nu mai pot de persoana asta, e iubirea vieții mele, nu știu ce, da. Nu uita, doar dacă. Aici vorbim doar de contextul în care ți se răspunde la fel, dacă se valorează eforturile pe care tu le faci. Dacă nu, ieși din povestea care ți-o faci singur. Da? Meriți să fii iubit? Ajungem din nou la același aspect. Autovalorează-te și vei găsi persoana care cu adevărat să fie pentru tine și unde să existe iubire cu adevărat sinceră. Da? Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru voi. Foarte interesant. Talarea voastră, wow! Șapte de foc, avem 7 de bâte aici. Vine cu următoarele mesaje 7 de bâte. Provocare din nou. Ești pe un teren, îmi vine să spun pe un teren nu neapărat minat, ci ești pe un teren în care tu trebuie să faci față unei provocări. Poate te pune la zid ceva, într-un fel sau altul. Ce te pune la zid? Toate aceste ițe în care tu te-ai băgat, îmi vine să zic singur. Determinare avem aici și rezistență. Poate că, vezi, a mai ieșit acest card la o altă zodie, dar n-am simțit același lucru ca la voi. Aici ți se cere să fii pe poziție, să fii determinat, să știi să faci față unei provocări care vine către tine și îmi vine să zic, să reziști, să înfici bine picioarele în pământ și să te pregătești să faci față rezistând acolo, fii puternic. Aici ca și cum caută puterea din tine care să te ajute să rămâi, să-ți aperi teritoriul tău. Teritoriul tău îmi vine să zic că este prețul pe care tu ți-l pui. Dragii mei săgetători, aveți o mare provocare, o mare probă, îmi vine să spun,
perioada asta, atunci când voi veți asculta această etalare. Asul de apă, asul de cupe îl avem aici prezent, care spune așa, ne vorbește despre emoții, relații și intuiție. Tu poți fi o persoană care îți dă iubirea pe din afară. Asul de cupe, în toate cărțile de tarot, avem o cupă care dă pe din afară, un lichid, da? Apă, emoții. Ești foarte emoțional, ești foarte iubitor, îți dă pe afară câtă iubire ai de dat. Dar când vorbim despre emoții, exces de emoții, din nou vorbim despre, putem să vorbim despre faptul că tu ești o persoană care poate ierta o grămadă de lucruri, ești o persoană care, hai să zicem așa, te împaci de nenumărate ori. Când iertăm, căutăm să fim acceptați, căutăm să fim iubiți. Dar nu e doar despre asta, pentru că un exces de iertări, un exces de împăcări, te bagă din nou în aceeași poveste încurcată. Îți provoacă poate mai multe probleme, îmi vine să zic. Dacă tu vei fi provocat din punct de vedere al relațiilor sau al emoțiilor, să zicem așa, partea emoțională e provocată probabil în această perioadă și partea relațională cu ceilalți, aici avem intuiție, ți se spune să fii intuitiv, să știi, Domne, tu vei simți ce se întâmplă, vei simți când trebuie într-un fel sau altul să pui piciorul în prag, vei simți când trebuie să taci, vei simți când trebuie să știi să spui nu într-un fel sau altul, să spui nu-ți mai dau voie să îmi faci acel ceva. Folosește-ți înțelepciunea. Foarte interesant aici. Este vorba despre tine în totalitate aici. 9 de aer, avem 9 de spade. Vine cu mesajele negativitate, preocupare sau grijă și insomnie. Este o situație pentru unii dintre voi care vă dă mari bătăi de cap. Poate că are aici legătură cu relațiile sau poate are legătură cu tine însuți. Domne, de ce sunt așa iertător? De ce trec atât de repede peste Săgetătorului în astrologie, ca esență, nu este să fie iertător. Nu. Săgetătorul în esență în astrologie reprezintă libertatea, reprezintă hai să spunem așa, acea energie care el se duce, avem un personaj în astrologie care îl guvernează, să zicem așa, imaginea săgetătorului în astrologie este un arcaș jumătate, om jumătate cal. Asta ne inspiră imaginea unei persoane extraordinar de libere, care țintește întotdeauna sus. El este liber să aleagă dacă vrea să stea sau nu într-o situație preocupantă, să zicem așa, sau îngrijorătoare. Și aici ceea ce văd este că pe tine te macină foarte tare, ai o anume anxietate în privința probabil a unei relații. Asul de cupe ne poate vorbi despre asta. Ceva nu funcționează în relația ta, ceva nu funcționează în partea de iubire pentru cei singuri, ești tot timpul pe negativ, e ca și cum nu-ți dai, Domne, nu știu ce are telefonul ăsta, acum la ora asta de face așa, nu mai contează că terminăm etalarea, e ca și cum nu te lasă să, gândurile nu-ți dau pace, da? Anxietatea pe care o simți este pentru că tu ai foarte multă această, nu știu ce să-i fac, nu prea am ce să-i fac, nu cred, hai să încercăm.
Oh, în sfârșit. Da, nu știu ce are. Cred că îl strânge clește aia. Aici e că n-am vrut să întrerup video, pentru că dacă îl întrerup, am vorbit deja aproape 40 de minute și am spus aici niște lucruri interesante și nu vreau să fac altfel, din nou etalarea, pardon. Așadar, dragii mei, aici vorbim despre în ce te duce mintea ta să te încurci în situația în care ești. Tu aici, încurcătura aia ta, nu e din exterior. Tu ești cel care își bate capul cu ceva anume în ceea ce privește iubirea sau relația sau habar n-am. Tu te-ai încurcat, tu trebuie să te descurci. Aici cam asta ți se spune. Ca să te descurci este vorba despre a pune prețul corect pe tine și a te dezlipi de ceea ce... De ce, domne? Păi stai puțin că și eu merit iubire și eu merit aia și eu merit să fiu respectat, habar n-am ce trebuie. Proba pentru tine este să rămâi pe poziție și să spui, în ciuda faptului că vreau iubire sau în ciuda faptului că iubesc, nu voi permite, domne, să stau eu așa, să nu pot să dorm noaptea, că îmi bat eu capul, că nu știu eu ce faci tu sau nu știu eu de ce să te mai iert dacă tu nu valorezi ceea ce eu dau în această relație. Deci sunt anumite lucruri pe care tu aici trebuie să pui piciorul în prag și să zici, gata, ajunge. Aici mie vine să spun în momentul ăsta că tu trebuie să pui piciorul în prag acelor situații în care te-ai lăsat așa băgat pe degeaba și în care pe tine te afectează foarte tare. Aproape ești în prag de depresie. Pentru unii dintre voi sunteți în prag de depresie pentru că nu ați știut să faceți față acestei probleme din punct de vedere emoțional, relațional. Pentru unii dintre voi poate fi inclusiv cu relații de prietenie. Deci aici fiecare cu povestea lui. Nu vreau să intru în amănunte mai mari. 10 de foc avem și aici, avem un 10 de bâte. Foarte mult stres vedem. Avem exces de muncă, stres și dezechilibru. Excesul este unul dintre defectele săgetătorilor. Da, inclusiv din punct de vedere astrologic. De aia spun, dacă n-ați văzut etalare, era să zic, dacă n-ați văzut acel video, mergeți și vedeți-l, pentru că vă veți da seama un pic cam ce, sau rămâneți cel puțin pe acest canal să vedeți următoarele prezentări pe care le vom face din punct de vedere astrologic. Excesul este defectul săgetătorului. Exces de muncă, exces de stres aici, cu 9 de spade, exces de dezordine, viață dezordonată, mă bag aici, poate nu dorm, n-am timp nici să mai dorm sau nu dorm bine pentru că sunt excesiv de obosit, excesiv de anxios și dacă nu mai pot, uite, dorm cu capul pe masă, dar nu mă las, stau cu cârpa mână, doarme cu cârpa mână persoana asta, da? Ca și cum, Doamne, mi-e somn de nu mai pot, dar uite, mai am încă vase de spălat, mai am, nu știu de ce, aici sunt foarte multe lucruri care poate, aici ar trebui să renunți la ele. Fă o prioritate, 10-le în tarot ne vorbește despre finaluri, ca și cum ajunge, Domne, ai ajuns la epuizare și tu tot zici că mai am ceva de făcut. Nu mai ai nimic de făcut, renunță la ce se poate face, mai e și mâine o zi, ca și cum. Da. Tot ce înseamnă excese, mare atenție în această perioadă, e momentul să începi să te limitezi, inclusiv pe tine, dacă ai tendința să zici mai am și aia și aia și aia și nu mai pot, uite așa ce încurcați sunt că n-ajung, Domne, să rezolv toate problemele, nu. Și tu ești un om, pune prețul pe tine și zici, ok, dă-le naibii de vase, dă-le naibii de persoane care mă obosesc, mă stresează, situațiile emoționale care nu sunt recunoscute, dacă faci exces de iubire, cadouri și așa mai departe și nu sunt recunoscute niciun fel de eforturi, atunci mai las-o și tu, da? Mai las-o, am luat 2 cărți deodată, mai las-o mai moale, ca să vadă și celălalt că și tu meriți să fii iubit, îmi vine să zic. Wow, foarte tare talarea voastră, ia uite cât am vorbit.
Da, nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup cu mare drag. Ne vedem data viitoare. Ciao!